Hello! E urât! Ce-i urât? Eu nu știu ce li se pare așa de amuzant. Stai, dă-te! Băi, cum să dăm, mă lăsați-mă copii, mă, în pace, mă, să se dee! Ăștia nu lasă copiii în pace să se dee, fii atent la ei, nici la ăla, nici la ăla cum pică. E altul. Nici pe ăla, e copil mare, mă, dă-te mă jos, mă! Nici pe ăla cu câinile! Lasă-mă câinile în pace, mă! Cum îl cheamă pe ăla să-i dau să facă reclamă, să nu meargă lumea? Încoacă în grup, nu mere la frezărie. Dar de unde a fost ăla? Nu știu, m-am dus la el acasă. No, ce faceți? Bine ați venit la un mini vlog de-a meu cu casa gonflabilă. Sper să vă placă. Pua, du-te de aici! Pua! Nu! Eu fac primul! Pua! Nu! Ajutor! Nu, da cu pumnul! Nu, da cu pumn, nu! Că nu-i frumos! Asta! Ce asta? Nimic! Ce nimic? Ce ești mea? Asta de care sunt o prințesă frumos! Ce ești? Ce sunteți? Aceasta prințesă! Mă puteți prinde? Ah, nu mă puteți prinde? Ha-ha! Cu tremur! Cu tremur! Cu tremur! Cu tremur! Cu tremur! Cu tremur! Nu! Vin jos, la o parte! La o parte! Pua, la o parte! Pua, la pământ! Aha! Au! Dați-vă că mi-u cu voi! Opa, vine! Fugiți! Pe voi! Pua. Ce faci mai aici? E blocat? Iii! Hai sus! Hai sus! Vrei jos? Du-te jos, bebe! Pe ce privea niște faină. Oh no, Timea! Oh no! O să fac chiar cu tremur. Fac cu tremur. Fac cu tremur. Cu tremur. Cu tremur. Nu te las! Vii cu tremurul, tsunami! Sus, Timea! Sus! Haide! Nu mă bate! Nu mă bate! Nu mă bate! Au! Nu mă împingeți! Nu mă împingeți! Bă, m-ați împins, bă! De ce, bă? Haide! Haide! Următoarea! Haide! Haide, Rebecca! M-am învârtit! Ha-ha! Ha-ha! Unul a trecut sub mine, fără să-l văd. Gata, nimeni nu mai vine sus! A venit Timea! Hai, Timea, ne dăm amândoi deodată, hai! Amândoi deodată ne dăm. 3, 2, 1 și... Ha-ha-ha-ha! Nu m-am dat. E cu tremur! Nimeni nu vine! Oh, nu, Rebecca vine! Rebecca poate... Și Timea! Nu poți, Rebecca, să vii! Dar nu poți, cu tremur! Fac cu tremur aici!
A, nu! Cu tremur mai mare. Se mărește cu tremurul. A? Uite acolo prăduitorii cum stau. Nu mai stau prăduitorii. A! Nu mă împinge. Nu? Boing! Gata, acum pe nimeni nu mai vă las sus. Pe nimeni. Cum e să fii copil pentru o zi? Oh, nu! Nu mă da jos! Ce-ai cu mine? Puf! Și tu vrei să te bați cu mine? Au! Au! Nu mai da! Au! Iar super puteri! Oh, no! Puf! Hai de capul meu, ce puternică îi! Oh, nu! Vine aici! Vine aici! Vine aici! Hai, ce? Acum unde ne-am lovit? Unde ne-am lovit? Hai, uite, fac așa. Fac așa, uite, fac așa, ia, fac așa. Gata, nu mai doar, hai sus. Hai sus, Rebecca. Asta e a doua oară care, a treia oară care plânge azi. Hai că e ziua ta. Fii fericită. Nu da, nu da. Nu da, nu da, regină. Nu da, regina mea. Bun, deci acum facem vlog. Suntem bătuți de copii mici. Nu mă bateți. Suntem bătuți de copii în vlogul ăsta. Nu te nu mai mă bateți. Trimiteți ajutor. Gata. Nu mai mă bateți. Nu săriți pe mine. Bun, gata. Mă fac nostru. Oh, ce m-a dat o palmă. Hai un pic, Rebecca, Rebecca, numai tu. Numai tu. 2 secunde. Uite, Rebecca, am o idee. Îi aduci pe toți acolo pe ăla, dar nu, acum vine aici să te explic planul. Hai că am un plan. Hai da. Am un plan. Uite, îi adun pe toți acolo sus, pe ăla, dar nu acum, vin aici, pe topoganul ăla mare și vin eu și sperii cu masca asta. De adun pe toți, bine? Dar vin eu și sperii, numai tu să nu te sperii. Adun, spune, viniți toți acolo sus. Și vin eu și sperii, bine, du-te adună-i. Eu îi sperii. Bine. Du-te, spune, vini sus, dar să vină tot sus, bine? O să ne reprezentăm copii. Premio! Hello! Hello! Ce-i urât? Eu nu știu ce li se pare așa de amuzant. Hai, acolo și pe care. Hai că vin eu! Stai, dă-te, da. Unde buburuza? Da buburuza jos? Ce ai făcut? Doi? Care e buburuza? Bun! 2, 3.
Rebecca, cu mine, hai cu mine, Rebecca. Bruno, ți-e frică de mine? Hai că... Nu știu, la Bruno nu-i frică de mine. Lăsați, mă, copii, să se deie, mă! Lăsați, mă, copii, să se deie, mă! Dați-vă jos! Hai, Rebecca! Hai, Rebecca! Mă, pe ăla, mă! Băi, cum să dăm, mă, lăsați, mă, copii, mă, în pace, mă, să se deie! Ăștia nu lasă copiii în pace să se deie, fii atent la ei, nici la ăla, nici la ăla, nici la ăla cum pică. E altul. Nici pe ăla, e copil mare, mă, dă-te, mă, jos, mă! Nu-i pe ăla cu câinile! Lasă-mă câinile în pace, mă! Nici la ăla, nici. Pau. E cum îl prinde de ureche. Bă, lăsați-l, mă, în pace, mă, lăsați copiii să se joace, mă! Ni pe ăsta, pe balul ăsta. Mă, ăștia nu vor să lasă copiii în pace. Mă uit ni la ei. Altul. Marius, tu câți ani ai? 34. Și de ce te-ai dat pe caruselul de copii? Pentru că e ziua lui fata mea. Manu, zic câți ani ai numai? 31. 31. Și ți-a plăcut pe carusel? Da. Următorul, Ionuț! Da. Sora, de ce te-ai dat? Îmi place. Ce faci, Sara? E bine! Bine la Andreea. Bun, acum luăm interviul la doamna Andreea. Da, doamna Pătruț Andreea. Andreea. Da. De ce l-ai lăsat pe Manu să se dee? Pe cine? Pe Mariu? Pe Manu. Pe Mariu. Pe nu știu. De ce l-ai lăsat Estera să se dee pe... Dacă ce vrei, dacă e copil. Nici copilul nu s-o da și s-o da mai mult el. De ce l-ai lăsat pe domnul Ionuț să se dee? Pentru că e copil. Ionuț, i-a făcut copil, cum te simți? De ce a lăsat-o pe doamna moldovan să se dee? Da, păi și eu m-am dat. Și el s-a dat, au, atenție, în live, în direct. De ce l-ai lăsat pe Sami să se dee? S-a dat și Sami. S-a dat? S-a dat. Și te-ai dat și tu? Da, m-am dat, mi-a plăcut. Mami, ți-a plăcut? Păi nu mai ceva. Eu nu mă urc acolo că îl sparghe, mă. Aoleu. Și cam aici e familia pe tardă. Dar tu de ce ți-ai dat? Eu? Nu știu. Toți cred că am o față amuzantă, de aceea m-am dat. Hai să te văd. Dă-te. Aujourd'hui, un pied de union. Nu știm. Franceză. Bună ziua! Bună ziua! Cum vă simțiți astăzi? Obosit de la lucru, am intrat la Vrabia astăzi de numai nu. La ce ați lucrat azi? La soale. La lemn. Lasă-mă că nu mai mă termin. La ce miros aici? Nu, ce miros? Tu la ce ai lucrat azi? Firez. Tu la ce ai lucrat azi? La tot. Peste tot. Alo? Tu ce zici? Tu fur baloane? La ce ai lucrat azi? La gât? La gât. Bruno, îți place aici? Cum vă cheamă? Cum vă numiți? Așa că sunt prințesă pisică. Dar cum te cheamă? Timea pisică. Și câți ani ai, Timea? 2. Cum să ai 2 ani? Da, de ziua mea și eu vreau. Și tu vrei așa ceva? Da, Cum te cheamă? dar nu e uitat de două. Cum te cheamă? Ei, fără vulgaritate, cum te cheamă?
Mașină. Mașină, pe tine? Mașină. Cum te cheamă? Lamborghini. La ce ai lucrat azi? La Brust. Blackberry. Blackberry. Cum vă cheamă? Mă numesc Ionuț. Da. Și azi m-au format la lucru. 10 minute am fost fleașcă. Super. Super, 10 minute nu a fost super. Că nu mai taia cuțetul, l-a rupt. Hai, te enervează-te. Mă enervez, dați-vă la o parte. Dați-vă să scot demonul din Sar. mine. Ce te-ai făcut? Eu? Clown? Toată viața mea am fost un clown. Am zis de ce să nu devin unul. Da? Nu-i periculos. Sunt numai un clown. Pune și ăla pe cap. Pe cap, asta e coroana mea. Tu zici că e un WC-ul? Capacul din la WC. Ești din ăla, e junglă. Stai, cum e ăla? Dă un picuț. Ma. Nu sparge, mă. E mâncat? Nu e mâncat ăla. Nu e mâncat ăla. Sparge-l, mă, dată. Cine m-a lovit în aer? Ia. E normal la cap. Zi! E normal. Viața de clown. Arată limba. Vreau să break free. Ce gust are? Are gust amar, paracetamol. Gata. Nu, că trebuie să spargi ăla din mijloc și apoi mai are ceva de spart. Sânge artificial. N-are gust buniacul, e amar. Stai în el. Hai, da, ce mă pune așa să fac? Pe că hai level! Ce am ajuns să fiu? Ce am ajuns? Gata, m-ați bătut jos destul de... Sami, spune ceva despre Alex. Cum arată? Un clown. Ca balonul. Ciudat rău. Zi-mă, Marius, are toate țiglele pe cap? Întreabă-l. Eu am chiric, n-am de alte. Nu mai spargeți baloane că e frică la Sara. Sara, îți place aici? Ale. Ce e, pisicuță sau e puraș? Lasă-mi place. Uite de la mine. Te vezi pe televizor, pe YouTube. Zi. Vrei să te vezi pe YouTube? Nu m-au filmat, că nu-mi place. Pe cine am uitat noi aici așa? De ce te ascunzi? De ce te ascunzi, Deborah? Uite-te la mine un pic. Nu, facă să-mi filmate de tu. De ce așa nu te filmez? Uite-te un pic la mine. Uite-te și vorbești două cuvinte acum. Două cuvinte. Două cuvinte acum, hai. Două cuvinte, hai. Două cuvinte. Lasă-mă, nu mai filmăm. Să nu mai fie COVID. Pe cine urmărești tu pe YouTube? Pe Iana. Pe Diana și pe? Pe Roma. Zi tu două cuvinte. Frică? Vorbește. Fă. Strigă. Strigă buba. Așa. Da? Mai poți? Mai poți. Uite-te un pic la mine, nu fie rușine. Te vezi pe YouTube. Doamne. Imediat intru pe scenă. Mă pregătesc. Așa să vedem. Că tu ai barba neagră. Da. De ce o ai neagră? S-a făcut pe noapte, s-a făcut neagră. Cu neagră? Da. La noapte? Nu, lor să se facă albă, să faci și neagră. Prea mult lucru, prea mult stres. La mine e albă, mi s-a făcut barba albă. E prea mult stres. Ceva de câteva fire albe. Și la mine. Diana, ai dat interviul? Cum nu? Ești ca Denisa, rușinoasă. Noi nu dăm interviuri. Nici ceva și acolo. Ne-am dat și noi pe topoganul ăsta ca copii aia mici. La mulți ani, Rebecca. Să zic, că... Ia mai din mâncul. Wow! PlayStation cu roboții!
Hai, bate.